Tati, cine-i nervos, mă? Cine-i nervos, tati? Ieși, lui tati, cine-i nervos? Opa, ce ți-a auzit? De-aia era el concentrat. Până n-a făcut încă. Burta să auzi. Îl filmezi? Mate, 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 ce faci, mă, tată, mă? Buldogul lui tată, buldogul lui tăticu. Noi suntem bătășel? Noi suntem bătășel, acum ați mănânc burtica. Vrei să-ți mănânc burtica? Știi doar că dacă îți mănânc burtica, te sperii imediat. Băi, tată, îți mănânc burtica de nu mai știi ce se întâmplă, mă. Îți mănânc burtica de nu mai știi ce se întâmplă. Asta vrei? Îți mănânc burticuța și bulănelele. Ți-e frică de mâncăcios? Spune adevărul. Vrei să fii lăsat în pace? Ce-i zi, tati? Hai să avem o zi frumoasă. Însorită e? Cum mai vorbește băiatul? Ieși, mă, buldoguțule. Ce zice băiatul? Ia zi mami lui tata ceva. Ia zi lui tati ceva. Ia zi mami. Zi mama lui tata ceva. Hai zi lui tata ceva. Îi zici mama?